Cavana, Grecia. Marea Egei. Ba sunt. E una acolo, e una jos aici. Isla. Ei stau și o curce în vârf de acolo. Azi 19 iunie. A, uite și pe turistul Muntele Athos. din Ștefan Vodă. A ajuns până la Muntele Athos. Urmează. Și aici cum se cheamă? Aici, cum ai zis, aici vis-a-vis, cum se cheamă aici? Și domnul primar de la Peilic. Are 7 decenii. Azi Nicu, aici, nu, care ziceai tu, are Egee. insula, cum zice? Tatos. Insula Tatos. Tasos. Scurcă limba. Uite aici frumusețe. Suntem sus la tur și vedem aici e orașul Cavana. Da? Imediat.